Uite, uite. Uite cum. Mamă, ce-o zburat! Sare după ea, vă să o prind. Teo, nimic. Na, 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 na. Ce faci mereu insorul ăsta, bă, Andrei? Bă. Adevărat, de ce ți-am zis că îmi place cum merge? Și să pui un Z4 pe el. Sau să pui un i8. E 8 arată aiurea, mă, că l-am pus pe turism. Da? Da. Să pun un BMW decapotabil sau un Aston Martin decapotabil ceva, Jaguar decapotabil, Audi ceva, nu știu. Mercedes. Unde ești? Unde ești, mă? Mă, o să iau jobul de tracker. Mama, deci credem aseară 3 sau 4 pești am prins rari. 130 de K. 130 de K. 1? Nu, toți. Unul am prins, cel mai mult am prins la cultură. cel mai mult am prins la 1.37. K. Rar, la skill 1. Adică stai că nu contează banii, dar la skill mai mare prins mai des din ăștia rari, știi? Ce fel sună, ci că prins pești rari mai des. Mă, 3 cacao. Câți bani ai, mă? 3. Și eu am 4 și savana. Ia și tu, Windsor. 3.5. N-am bani. Îți dau 500 de K. Așa, mă, că vreau să fac o schimbă. Vrea tântălăul ăla de criptă să-i dau un acasă.